Salutare băieți, astăzi am revenit cu o nouă colecție luată de la Mircea Anton. Haideți să începem. Avem aici o cutie de Corsair, 100 de bucăți în foc. Mai avem o cutie cu 3 focuri de 100 de bucăți. O cutie de PP1 de la Cometa, 20 de bucăți în set. Tot așa ceva mai mare, un Super Zeus Alba, 40 de bucăți în set, 2,6 grame. Așa. Mai avem o cutie de Thunder Crackling, 20 de bucăți în set, 2,6 grame. O cutie de Mad Bulldog, cam slăbuțe ele, dar își merită banii. Stați un pic. Așa arată. Construcție bună, fitil bun. Ceva mai mare, un set de Snook Bulldog, 18 grame. Tot așa, construcție bună, fitilul de calitate. Mai avem două pachete de Big Bang 5G, 20 de bucăți în set. Așa. Și mai avem aici un Mad Bulldog, tot așa, niște petarde foarte bune, 5 grame per bucată. Producție 2021, tot așa, ceva de calitate. Și mai avem ceva baterii, avem vreo 3 baterii. Avem, dați un pic, avem o baterie Big Bang Venus, cod JW08, 25 de focuri calibru 20. Mai avem o baterie de 68 de focuri IC Enjoy, cod PS51058, calibru 20 mm. Și încă o baterie de 100 de focuri, color Brow Crowd, calibru 20, 100 de focuri, cod JS100 liniuță 2. Aceasta este a doua mea colecție luată de la Mircea Anton. Haideți că pun pe pauză și revin. Haideți că am revenit. Aceasta este a doua mea colecție luată de la Mircea Anton. Vă mulțumesc, haideți cu un like și cu o abonare.